Pic, pic. Acest sunet o înnebunea. O dată după alta, o dată după alta. Robinetul care picura noaptea în baie poate să nebunească pe oricine. Ce este asta? Mă? Olga s-a ridicat, lăsându-și picioarele goale să atingă podeaua rece din lemn și, tremurând de frigul ascuțit, a alergat repede în baie. A învârtit robinetul stricat până la capăt, s-a convins că este inutil, apoi a dat din mână și, închizând vanele centrale, după un minut s-a strecurat în patul cald lângă soțul ei. Olga trebuia să se trezească doar pentru a doua tură, dar strigătul indignat al lui Nikita a trezit-o mult mai devreme. Nu am înțeles ce s-a întâmplat. Din nou nu avem apă în casă. Se plângea soțul atât de tare încât Olga a ieșit imediat din brațele lui Morfeu. Cât mai poate dura asta? Mi-ați săturat cu deconectările voastre. Liniștește-te, dragule, a spus tânăra femeie, strâmbându-se de somn, apoi a mers în baie și a deschis robinetul necesar pentru ca apa să apară în țevile din tot apartamentul. Dar, în loc de recunoștință, Nikita a continuat să se plângă. Nu am înțeles. Așadar, din cauza ta nu am timp să mă bărbieresc dimineața? Adică tu ți-ai închis liniștită apa și ai plecat să dormi, iar pe mine nu mă interesează? Apropo, eu lucrez, câștig bani, muncesc din greu pentru familie, spre deosebire de alții. Și nici măcar nu pot să mă aranjez dimineața. Olga știa pe de rost această melodie. Era deja obosită să explice lui Nikita că munca de educator presupune o zi de lucru de 6 ore și că asta nu înseamnă că lucrează cu jumătate de normă. Mai mult, dacă nu ar fi fost salariul ei, deși mic, dar stabil, ar fi stat de fapt pe banii altora și și-ar fi pus dinții pe raft, pentru că la fabrica unde lucra Nikita au început vremuri dificile. De fiecare dată când femeia încerca să-l convingă pe soțul ei, Nikita îi demonstra rapid că el avea dreptate. Pur și simplu din principiu, pentru că el era bărbat, iar ea era femeie. Și dacă ea voia ca căsnicia lor să fie puternică și liniștită, trebuia să se împace cu faptul că soțul are întotdeauna dreptate, căci el este capul familiei. Mă străduiesc cât pot, soarele meu, o îndemna soțul ei. Nu stau degeaba. Mă străduiesc să prind orice muncă suplimentară. Și nu este vina mea că în departament sunt și alți oameni care au nevoie de muncă suplimentară. Asta era adevărat. Nikita chiar muncea mult și uneori dispărea de la fabrica lui aproape o zi întreagă. Olga nu se lăsa nici ea mai prejos. Își lua toate turele suplimentare posibile la grădinița ei, doar ca la sfârșitul lunii să nu-i fie rușine să deschidă portofelul în magazin. Soții aveau un scop comun, care îi unea și îi făcea să privească în aceeași direcție. Atât Nikita, cât și Olga voiau să economisească pentru un apartament propriu, cu numai puțin de 2, iar mai bine 3 camere într-o zonă bună, cu o renovare decentă. Acum, tinerii închiriaseră un apartament mic cu o cameră la marginea orașului și, desigur, aleseseră condiții foarte simple pentru ei. Problemele constante cu comunicațiile, plăcile brute în loc de podea normală, feronerie cu găuri din care trăgea mereu vântul și o încălzire groaznică. Nu puteau spera la mai mult, dacă voiau să pună măcar puțin deoparte în fiecare lună. Economiile avansau astfel, desigur, foarte încet. Dacă ne vom închiria vile luxoase, vom rămâne în ele până la bătrânețe, spunea Nikita cu încredere. Așa că, cât suntem tineri și fără copii, mai bine ne strângem un pic, ca să putem cumpăra ceva al nostru cât mai repede. Ești de acord, căprioară? Olgăiei îi plăcea foarte mult când soțul ei o numea așa, căprioară. De la acest apel se simțea bine, ceva drăguț și foarte bun, ca în copilărie. Parcă tocmai i s-a turnat un pahar de lapte cu miere și s-a spus o poveste cu vocea bunicii ei dragi, pe care o ținea minte și după care tângea. Se poate spune că lucrurile mergeau nici bine, nici rău, până în momentul în care lui Nikita i-a fost tăiat salariul. Din senin. Parcă nimic nu se întâmpla, dar șeful s-a legat de niște neajunsuri în documente și a decis să elimine bonusul. Pe lângă bonus, lui Nikita i-au fost eliminate și unele responsabilități suplimentare, stipulate pe o bază permanentă, pentru care primea o sumă bună de bani. Așa că acum trebuia să se lupte pentru muncă suplimentară împreună cu alți colegi pe aceleași condiții. El a spus că nu se aștepta să-l dezamăgească atât de tare, dând din cap tânărul soț, venind de la muncă. Așa că acum, Olga, suntem pe banii altora. Probabil va trebui să ne tragem din economiile noastre pentru a supraviețui. Olga nu putea permite asta.
Se bucura atât de mult când își amintea momentele în care economisea o sumă, chiar și mică, încât nu putea să se împace cu gândul că viitorul apartament se îndepărtează de ei. Ei bine, dragul meu, înseamnă că voi lucra mai mult, ca să putem continua să economisim pentru locuință, i-a spus Olga fără intare. Chiar acum colega mea vrea să demisioneze, deci mi se oferă ocazia. Voi lua ture suplimentare și totul va fi bine. Nu ne vom pierde. Ne vom descurca cumva. Nikita, desigur, a promis că nu va rămâne mult timp în negru, iar șeful își va schimba cu siguranță părerea, dar au trecut 8 luni, iar situația a rămas aceeași. Nikita continua să aducă acasă un salariu mic. Olga suspina de fiecare dată cu ușurare, știind că luna trecută a reușit din nou să obțină o muncă suplimentară. Și zilele treceau una după alta în aceeași agitație. Olga a decis pentru sine că se va strădui din răsputeri, dar va face totul ca soțul ei să se simtă confortabil și bine acasă. Așa că se străduia. Lucrează chiar și cu greu. Și cu copiii mici este atât de greu uneori. Doar că îi pare rău că Nikita nu poate aprecia sacrificiile ei. Și bunica, singura ei rudă, a părăsit această lume de mult. Olga se luptă singură pentru sine. Când ușa s-a închis în urma lui Nikita, Olga a început să încerce să se pună în ordine. Îi părea rău, desigur, că soțul a trezit-o atât de devreme. Tânăra femeie avea foarte rar ocazia să doarmă mai mult și să nu se grăbească la grădiniță la 6:30 dimineața, așa că a doua tură era pentru ea o binecuvântare și un vis împlinit. Ei bine, dacă așa s-a întâmplat, nu o să-l sfâși pe Nikita în bucăți, nu-i așa? Olga a călcat cu grijă singurul ei rochie decentă. Astăzi ar trebui să aibă loc repetiția sărbării de anul nou la grupa mare, iar coordonatorul muzical a sugerat deja de câteva ori că este suficient să umble în blugi uzați și în pulover lărgit. Se pare că copiii trebuie să simtă atmosfera sărbătorii. Iar Olga Grigorievna, dimpotrivă, își aducea tristețe cu garderoba ei. Și coordonatorul muzical nu știa că fiecare bănuț liber pe care Olga îl avea era cheltuit pentru familie. Bine, dacă așa vrea, Olga se va strădui și se va pune în ordine. Botinele necesitau cu disperare o curățare, în ciuda faptului că Olga le-a luat de la reparație acum doar câteva săptămâni. Decidând că la muncă oricum se va schimba în balerini și că nu contează cum arată botinele ei, femeia a apucat în ultimul moment rujul din sertarul măsuței și s-a dat repede cu el. Așa arăta mult mai prezentabil. Ziua de muncă a educatorului de grădiniță nu este deloc ceea ce se întâmplă la majoritatea altor oameni. Copii vii și activi, fiecare cu caracterul și temperamentul său, nu sunt doar dosare cu acte și șuruburi care vor sta acolo unde le pui. Așa că Olga trebuia să se miște și să se uite literalmente în toate părțile deodată, doar ca să nu se întâmple nimic rău. Momentele de rutină, comunicarea cu părinții, îmbrăcarea și dezbrăcarea, iar apoi acea repetiție. Până la sfârșitul zilei, tânăra femeie de obicei avea capul învârtit. Ei bine, Olga Grigorievna, vei lua din nou 2 ture mâine? A întrebat metodista monumentală, apărând în grupă. Dacă se poate, aș face-o cu plăcere. Olga a făcut cea mai veselă dintre zâmbetele ei, deși se simțea la sfârșitul zilei ca un lămâie stoarsă. Ei bine, mâine va trebui să aibă o zi de muncă de 12 ore. Asta înseamnă că Nikita se va supăra din nou că cina nu este gata la venirea lui. Ei bine, nu poate să se rupă, pur și simplu nu poate să facă totul deodată. Olga, poate că astăzi te oprești pe la mine. Mătușa Alida, ca de obicei, a sunat seara, ca să nu o deranjeze și să nu o distragă de la copii. Tânăra femeie a zâmbit larg. Mătușa Lida era singura ei rudă care mai trăia și care îi permitea să se simtă slabă și neputincioasă măcar pentru o vreme. O variantă de psihoterapie rapidă într-un apartament mic, dar foarte confortabil, cu perdele albe pe feronerie curată și cu o plăcintă delicioasă de dovleac pe masă. Mătușa Lida, aș veni cu plăcere, dar astăzi nu voi putea, a răspuns Olga absolut sincer. Trebuie să mă trezesc pentru prima tură mâine, iar apoi trebuie să ajung acasă și să mănânc ceva, să pregătesc. Ei bine, și este minunat că trebuie să pregătească. Vocea de la celălalt capăt al firului, care ar putea aparține unei femei în vârstă, dar încă foarte puternice, murmura. Așadar, plăcintele mele cu cartofi și ficat, pe care le-am prăjit astăzi, îți vor fi foarte utile. Dar nici nu știu. Nikita va fi supărat că mă voi întârzi. Încercă în continuare să se justifice Olga, deși gura ei s-a umplut involuntar de salivă la menționarea plăcintelor delicioase ale mătușii Lida, chiar nu voi putea să mă opresc.
Vei putea, nu inventa. Mătușa Lida părea foarte hotărâtă. Chiar acum pun ceainicul, ca la venirea ta ceaiul să fie nu doar infuzat, ci și puțin răcit. Și voi pune mâncarea în containere, ca să poți lua pachetul și să alergi acasă. Căci știu eu cum sunteți tu și Nikita. Vă descurcați toată ziua cu mâncarea, iar apoi veți suferi cu stomacul după 40. Ei, până la 40 trebuie să mai trăiesc, și-a spus Olga în timp ce închidea grupa și dădea din cap paznicului la ieșirea din grădiniță. Cu un astfel de regim de muncă și odihnă, ca al lor cu soțul ei, pragul vârstei de 40 de ani părea într-adevăr de neatins. La mătușa Lida, care, de fapt, nici măcar nu era mătușă, ci era doar o rudă îndepărtată a bunicii ei, care a crescut-o după moartea părinților, era minunat. Tânăra femeie s-a așezat confortabil pe scaun și și-a întins picioarele în față, bucurându-se că în față are o noapte în care va putea dormi, nu să strige periodic la copii. Ce mai face Nikita? Cum îi merge la muncă? Gazda turna ceai aromat în ceșcuța oaspetelui, aruncând din când în când o privire la Olga. Așa și așa, nu prea bine, îi merg afacerile, a dat din cap Olga. Mulțumesc că te interesezi. Văd că se străduiește. Zilele și nopțile le petrece la fabrica lui, ia ore suplimentare și iese la muncă sâmbăta. Iar când vine vremea să primească salariul, lacrimile adevărate ies. Mătușa Lida, înțelegătoare, a dat din cap, dar nu a spus un cuvânt și a continuat să se agite în bucătărie. Între timp, Olga a simțit că are ocazia să se exprime și a continuat să vorbească. Eu singură susțin familia și este atât de greu. Sincer, mătușa Lida, niciodată nu m-am gândit că poate fi atât de complicat. Se părea că ce este atât de greu? Să lucrezi puțin mai mult pentru a câștiga mai mult. Dar eu nu văd acești bani, pentru că nici măcar nu reușesc să economisesc pentru apartament. O nevoie, alta. Am plătit chiria, am plătit utilitățile și atât. Nu sunt bani. Și de ce nu vrea Nikita să-și schimbe locul de muncă pentru a te ajuta? A ridicat sprâncenele interlocutoarei ei. Din dragoste pentru femeile iubite, bărbații pot să se rupă în două. Iar al tău, văd că s-a așezat bine. Nu-i trebuie nimic, trăiește pe banii tăi. Dar el iubește munca lui, a explicat Olga cu pasiune. Spune că mai devreme sau mai târziu situația se va schimba și va câștiga din nou bonusuri și alte venituri suplimentare. Trebuie doar să aștepte. Mătușa Lida voia să spună ceva, dar în indecizie a tăcut. Apoi, ca și cum ar fi adunat curaj, a spus repede. Olga, nu te gândi că e. În general, nu te gândi că eu l-am spionat pe Nikita al tău sau că am făcut ceva rău. Știi că îți doresc doar binele. Ești singura nepoată a bunicii mele decedate, Rima. Dar am vrut să vorbesc serios cu tine. Despre soțul tău. Olga știa ce va urma. Îndemnuri de a-l părăsi pe Nikita, care nu poate fi capul familiei și de a căuta un alt bărbat. Colegii de la muncă îi spuneau așa. Dar de colegi se putea îndepărta în mod tradițional, dar de mătușa Lida nu. Olga deschisese deja gura să-i ceară interlocutoarei să nu înceapă această discuție, dar era prea târziu. Nu voi umbla în jurul subiectului. Olga, am văzut recent pe Nikita al tău. O prietenă m-a invitat la ziua ei de naștere, așa că am intrat în centrul comercial să-i cumpăr un cadou ieftin din departamentul de decorațiuni. Știi bine că acolo sunt reduceri și oferte bune. Chiar pentru noi, pensionarii, este bine să facem cumpărături în acest timp. Olga tăcea, așteptând să vadă ce va spune mătușa Lida. Pe Nikita al tău nu l-aș putea confunda cu nimeni. Stătea în departamentul de îmbrăcăminte bărbătească, probând un costum. Îi stă bine, desigur, arată bine, ce să mai spun. Doar că mă amintesc cum îmi povestești că porți haine vechi, iar el, se pare, se răsfață cu banii tăi. Olga spre surprinderea ei, i s-a ușurat inima. Desigur, mătușa Lida s-a înșelat. Era greu de crezut că o pensionară ar putea confunda. Ce spui? Nu poate Nikita al meu să umble prin centre comerciale, a început tânăra femeie cu convingere. Probabil ai văzut pe cineva care îi semăna și l-ai confundat. Nu a apărut nicio haină nouă în garderoba soțului meu. Ce? Nu aș fi observat o haină nouă pe raft. În ce purta, în aceeași îmbrăcăminte umblă. Mătușa Lida continua să clatine din cap, foarte supărată, evident că Olga nu o crede. Înțeleg, dragă,
că este greu să recunoști asta. Da. Mulțumesc. Mătușă. Probabil că voi merge acasă, pentru că Nikita va veni curând de la muncă și mă va aștepta. Olga a zâmbit și a decis să nu agraveze relațiile cu această femeie minunată. La urma urmei, nu se știe cum va fi ea când va ajunge la vârsta ei. Așa că, mulțumind din nou din inimă mătușii Lida și luând pachetul plin de bunătăți, s-a grăbit spre autobuz pentru a merge acasă. Altfel, Nikita se va supăra cu siguranță. Spre uimirea ei, soțul a venit acasă vesel și mulțumit. De mult timp, Nikita nu mai apărea pe prag cu un zâmbet. Și auzind din bucătărie mirosul plăcintelor pe care soția le-a încălzit într-o tigaie adâncă, aproape că a sărit de bucurie. Avem pentru cină mâncare divină, a proclamat Nikita. Asta ne-a adus mătușa Lida. Olga continua să toarne zahăr în zaharniță dintr-un pachet de plastic. Nu-i așa, foarte bine și la momentul potrivit. Spune-i mătușii că o ador. Nikita a trimis în gură prima plăcintă și nici nu a observat cum a înghițit-o. Apropo, cum se simte bătrânica? Ce mai face? Cum îi merge sănătatea? Se face că totul este bine, dar mi se pare că vârsta își spune cuvântul. Îți imaginezi, mi-a spus că te-a văzut recent în departamentul de îmbrăcăminte bărbătească din centrul comercial. A spus că ai probat un costum de afaceri. Nikita părea foarte surprins și chiar confuz. Eu? Un costum de afaceri? Nu, ce spui? Pe mine așa ceva m-ar face să arăt ca un cal pe un saici. Prefer blugii, știi tu. Apropo, nu m-ar deranja dacă, când vine salariul, am putea ieși împreună la magazin și să cumpărăm ceva, pentru că pantalonii mei arată deja neprezentabil. În răspuns, Olga doar a suspinat. Pe de o parte, era fericită că Nikita nu și-a cumpărat cu adevărat haine noi și tocmai a confirmat asta. Pe de altă parte, avea atât de multe planuri pentru salariul ei, încât era greu de imaginat cum va reuși să găsească puțini bani pentru el pentru blugi noi. Ce mai e nou la muncă? A întrebat tânăra femeie. Cât timp te vor mai ține în negru? Ai spus că în curând va termina această perioadă, dar, din păcate, când șeful este un tiran, este foarte greu să ghicești când va înceta, în sfârșit, să se supere și să uite totul. Nikita a ridicat din umeri și, brusc, trăgându-se înainte, a așezat-o pe soție în poală. Dar am cea mai minunată Olga, pe care o iubesc și cu care vreau să fiu mereu. Bărbatul și-a îngropat nasul în părul lung al soției, care îi căzuse pe umeri, iar Olga a râs cu voce tare. Ah, tu, lingușitor! Am știut întotdeauna că ești drăguț, dar când ai nevoie de ceva de la mine, ești deosebit de drăguț. Pur și simplu ești atât de grozavă încât nu pot să mă comport altfel. Nikita a alunecat cu mâinile de la talia fetei în sus și a strâns-o atât de tare la piept, încât ea abia putea respira. Ei bine, am terminat cu cina? Să ne întindem, să vedem un film? Olga nu a așteptat sfârșitul filmului. A adormit pe umărul soțului ei, simțind cum Nikita îi respiră cald în creștet. Într-adevăr, ce prostii și-a imaginat mătușa Lida. Nici măcar nu-i trecea prin cap tinerii că acest bărbat, care acum se afla lângă ea, ar putea să o înșele. Olga nu a văzut cum. La scurt timp după aceea, Nikita a ascultat cu atenție respirația ei și a așezat cu grijă capul pe pernă. Apoi, bărbatul s-a ridicat cu un singur salt ușor de pe canapea și, după câteva minute, în hol s-a auzit zgomotul fermoarului de la geanta lui de lucru. De acolo, Nikita a scos telefonul mobil, un model simplu, dar complet funcțional. Zâmbind, bărbatul a început să scrie ceva pe el. Dimineața, Olga se simțea sincer rău. O durea spatele, probabil că a dormit prost, iar starea de spirit era la pământ. O mulțime de sarcini de lucru sub ochiul vigilent al metodistei severe pot strica starea de spirit a oricui. Ce este? Căprioara mea s-a trezit cu stângul? O salută Nikita, terminând micul dejun pregătit cu grijă. Căprioara ta este pur și simplu obosită să muncească în 2 ture și să se plimbe în botinele cusute, a murmurat Olga pentru sine. Așa e. Ce? Mă acuzi de ceva. De la tonul binevoitor al lui Nikita nu a mai rămas nimic. Mă acuzi. Da? Hai, spune-mi asta în față. Așa, și așa, din cauza ta. Trăim în sărăcie și purtăm zdrențe în loc de haine normale. Ei bine, ce spui? Ce spui? A dat din mâini Olga. Eu nu cred așa. Și dacă nu crezi, atunci de ce spui?
S-a încruntat Nikita. Vrei să-mi reproșezi că sunt un ratat? Că câștig puțin? Că nu ne ajunge pentru toate dorințele tale? Ne ajunge pentru toate. Nu te mai stresa. Olga a încercat să-și facă fața cât mai prietenoasă. Pur și simplu, desigur, mi-ar plăcea să putem să ne permitem mai mult. Dar acestea sunt doar vise. Înțelegi, Nikita? Sunt doar vise. Soțul nu a spus nimic în răspuns și a băut rapid o cană de cafea, s-a ridicat în picioare și a plecat. Poate că am spus ceva nedevărat. Olga s-a uitat în oglindă. Ce am făcut eu de fapt? Dacă să fiu sinceră, da, eu susțin în principal familia mea, pentru că venitul lui Nikita nu este suficient pentru chirie, plata utilităților și produsele alimentare, haine și încălțăminte. Dar eu nu-i spun. Nu mă plâng. Nu plâng. Nu pot să-i mai spun nimic despre botinele mele. Ce delicată a devenit. Pe această notă tristă, Olga a reușit cu greu să se strecoare în botinele ei mult încercate și, prin zăpada umedă, s-a îndreptat spre stația de autobuz pentru a merge la muncă. Starea de spirit, desigur, acum era complet absentă. Dar trebuia să-și păstreze fața în fața copiilor, să danseze și să sară la repetițiile serbărilor în fața colegilor și, în general, să se prezinte ca un fel de om plin de viață, care are mereu totul bine și o stare de spirit minunată. Cât de invidioasă era Olga pe micuții ei elei. Căci pentru un copil, pentru fericire, este nevoie de atât de puțin. Ar fi fost bine și pentru ea așa. Rezolvarea problemelor de muncă a durat o zi întreagă pentru tânăra femeie, iar doar când copiii s-au așezat la somnul de după amiază, Olga a reușit să ia în mână telefonul ei personal, și asta doar pentru a verifica numărul de telefon al unuia dintre părinți. Ce surpriză a avut tânăra femeie când a văzut că o suna soacra ei, și încă de 3 ori la rând. Cu această femeie, Olga nu a avut o relație prea bună și prietenoasă. Soacra ei era căsătorită a doua oară, iar relația lui Nikita cu tatăl vitreg nu a fost niciodată prea bună, așa că cele două familii preferau să mențină doar aparența unor sentimente de rudenie. Acum, Nadia Petrovna era bolnavă, iar soțul ei, de asemenea, nu mai era tânăr și sănătos, așa că de obicei, toate problemele ei le descărca asupra fiului. Nikita chiar glumea pe seama mamei sale atunci când ea îl suna doar pentru a se plânge. Dar acum, se pare că ea a decis să se ocupe și de noră. Numai că astăzi nu era o zi în care Olga să poată fi un număr liber pentru soacra ei. De ce nu răspunzi la telefon de jumătate de zi? A întrebat femeia, nu prea prietenoasă, când Olga a sunat-o. Și dacă mi s-ar fi întâmplat ceva? Te întreb, ce ar fi fost? Dacă, de exemplu, aveam nevoie de ajutor? Să chem ambulanța sau doar așa? Nadia Petrovna, am lucrat și nu am putut vorbi la telefon, a răspuns tânăra femeie, încercând să-și păstreze calmul. Ei bine, asta îi vei spune soțului tău. Cum ai lucrat? De ce nu ai putut răspunde la telefon și cu ce te ocupai în acel moment? A spus soacra cu scepticism. Te sun din alt motiv. Spune-mi, te rog, este normal că i-ai interzis lui Nikita să ne ajute? Tu înțelegi că el este fiul meu, iar a ne da o anumită sumă este obligația lui. Din ce motiv ai început, Olga, să te crezi atât de importantă încât să interzici lui Nikita să facă asta? Nu înțeleg despre ce vorbești, Nadia Petrovna. Femeia avea din ce în ce mai multe dificultăți în a-și păstra calmul. Te prefaci din nou că ești proastă. A strigat soacra. Dacă înainte Nikita ne trimitea o anumită sumă, acum a trimis cu jumătate mai puțin și a spus că tu ai vorbit cu el și l-ai obligat să lase mai mult în bugetul familial. Olga știa că de câteva ori soțul ei a ajutat-o pe mama lui și pe tatăl vitreg. Așa, pentru lucruri mărunte, pentru ochelari noi în locul celor stricați, pentru un glucometru, pentru analize plătite. Nu se poate spune că Olga era încântată de astfel de cheltuieri. Totuși, trăiau cu Nikita destul de modest, dar părinții sunt sfinți. Și cu siguranță nu i-a spus soțului ei despre această ajutorare. Așadar, Olga, se pare că Nadia Petrovna nu era interesată de scuzele nurorii și dacă vei continua să construiești relația cu mine în acest fel, nu te aștepta la nimic bun. Nikita este fiul meu și are anumite obligații. După o despărțire abruptă, Olga a închis telefonul și a privit confuză la aparat. Cu siguranță avea un motiv să vorbească serios cu Nikita, și anume în seara aceea. După ce a terminat de muncit, Olga a alergat acasă. Astăzi, Nikita ar trebui să fie acasă mai devreme. Vineri, de obicei,
Nu erau lăsați să lucreze ore suplimentare, așa că nu avea de unde să apară o oportunitate mai bună de a vorbi. Totuși, apartamentul închiriat de la marginea orașului a întâmpinat-o cu liniște și calm. Totul era la fel cum l-a lăsat când a plecat. Era evident că Nikita nu apăruse încă. A decis să nu piardă timpul și a început să facă curățenie. Soțul ei o certase cu o seară înainte pentru dezordinea din apartament. Sub canapea, acolo unde de obicei nu ajungea, s-a adunat foarte mult praf. Olga s-a bucurat că a reușit să ajungă acolo fără prezența soțului. Nikita ar fi început cu siguranță să se plângă de cum a lăsat apartamentul. Dar nu-i nimic. Acum va curăța totul și va spăla, iar soțul va fi mulțumit. Mâna tinerei femei s-a lovit de ceva tare, dar subțire, și, mânată de curiozitate, Olga a scos obiectul la lumină. S-a dovedit că sub canapea a fost o etichetă frumoasă de la un produs din piele. Se pare că era un portofel. Olga a adus cartonul, acoperit cu folie, mai aproape pentru a-l examina mai bine. Da, iată și un mostru de material din care era fabricat portofelul. Inscripția de pe etichetă informa că este din piele de crocodil naturală. Interesant. De unde ar fi putut apărea acest obiect interesant în apartament? Astfel de lucruri nu erau pe placul nici Olgăi, nici soțului ei. Tânăra femeie a zâmbit la etichetă și s-a gândit că, dacă ar avea bani, ar cumpăra cu siguranță unul pentru Nikita. Se vedea că portofelul era pentru un bărbat încrezător în sine, stilat, poate ocupând o funcție înaltă. Și cine altcineva și-ar permite să cumpere astfel de produse din piele de crocodil? Da, Nikita ar arăta foarte bine cu un astfel de portofel. Olga a decis că a curățat prost apartamentul atunci când s-au mutat. Probabil că eticheta a rămas de la foștii proprietari. Fata a zâmbit, imaginându-și pentru o clipă ochii soacrei sale, Nadia Petrovna, dacă ar vedea acum această etichetă nefericită. Probabil că ar crede că ei, cu Nikita, au atât de mulți bani încât nu pot să aloce părinților câteva mii. Ei bine, ce să mai zicem acum? E bine că Nikita nu a văzut neglijențele ei în curățenie. Trebuie să scape repede de dovezi. Soțul a venit acasă destul de târziu, într-o stare bună și s-a mirat foarte mult când a văzut-o pe Olga acasă. Dar tu astăzi nu ai fost până la 7? A întrebat el, sărutând-o pe soție. Nu, astăzi grupul de serviciu lucrează de la 5, iar eu am alergat acasă, ți-am pregătit o cină delicioasă. Olga a luat de la soț geaca, a agățat-o pe cuierul din hol și a alergat la bucătărie pentru a pune masa. Mama ta m-a sunat astăzi. În răspuns, Nikita a făcut o grimasă, ca și cum ar fi mușcat dintr-un lămâie. M-a sunat și pe mine. Îți dai seama? M-a mulțumit că i-ai trimis bani în luna aceasta și a spus că ar putea trimite și mai mult. În general, nimic surprinzător, ca de obicei înainte de sărbători. Și tu ce ai vrut de la ea? Olgăii s-a părut că Nikita vorbește cu precauție. Nimic special, doar s-a plâns că ai început să-i dai mai puțini bani, a răspuns tânăra femeie cu naivitate. Am început să-i dau mai puțini bani, a repetat Nikita. Ei bine, știi, eu dau la fel de mult ca înainte, iar ei este tot mai puțin. A spus că i-ai redus suma la jumătate, a spus Olga, ridicând din numeri. Deci, ea a început deja să mintă. Îți dai seama? Nu. Gândește-te doar. Îmi amintesc că ea este mama ta și nu mă voi supăra pe ea pentru asta. Dar nu este frumos să se comporte așa. De ce îmi spune minciuni? Tu îi trimiti bani, iar ei este tot mai puțin? Nu-i da atenție, iubirea mea. Nikita s-a apropiat din spate, a îmbrățișat-o pe soție și s-a lipit de ea cu tot corpul, astfel încât Olga a tremurat de fericire. Ți-am spus că i-am trimis toată suma. Trebuie să ai încredere în mine, în soțul tău iubit și unic. Fără încredere, familia nu poate funcționa. Desigur, iubit și unic. Olga s-a întors spre Nikita, l-a îmbrățișat cu brațele ei subțiri și albe și l-a sărutat pe buze. Probabil că îi lipsea doar ceva. Îi lipsea conștiința, dacă să fiu sincer. Nikita nu voia să se desprindă de soție, așa că s-a întors imediat la sărut. Dacă Olga nu ar fi fost atât de absorbită de soțul ei, cu siguranță s-ar fi întrebat de când Nikita a început să-și critique mama și să o acuze deschis de minciună. Își amintea că, înainte, fiul stătea de partea Nadiei Petrovna. Totuși, acum bărbatul era atât de acord cu soția în tot ce ținea de mama lui, încât era chiar suspect. Totuși,
Olga nu avea de gând să organizeze o anchetă. Cel mai important era că ea era acolo, Nikita era acasă și ei se aparțineau complet unul altuia. Olga adormea întotdeauna de vreme, iar Nikita știa acest lucru. Așa că acum aștepta ca soția să închidă ochii și să adoarmă. Totuși, Olga, ciudat, tot vorbea și vorbea. Îi povestise deja soțului, gândind că îl interesează cu adevărat ultimele noutăți de la muncă. Discutase cu el despre câteva bârfe. Reușise să planifice o mulțime de lucruri pentru zilele sărbătorilor de anul nou, cu alte cuvinte. Parcă făcea totul special pentru a-l face pe Nikita să se supere pe ea din toată inima. De ce? Tocmai astăzi, când el avea nevoie urgentă să finalizeze o afacere, Olga nu dorea să-și închidă gura. Iritarea lui a devenit foarte evidentă pentru soție, iar ea l-a privit pe Nikita puțin supărată. Iubitule, ce s-a întâmplat? Nu te interesează ce-ți povestesc? Nikita s-a abținut cu greu să nu-și rotească ochii, asigurând-o pe soție că este foarte interesant, doar că este obosit. Probabil că voi dormi. Nu te superi? A întrebat el, închizând ochii și sperând că soția va înțelege. Desigur, iubirea mea. Noapte bună. Olga zâmbea sincer, dar lui Nikita îi se părea că nu există nimic mai rău decât acest zâmbet. Cât de mult îl enerva soția, cât de mult îl deranja. În curând, respirația liniștită a celor două persoane a dat de înțeles că soții au plecat în sfârșit în brațele lui Morfeu. Dar, de fapt, nu era deloc așa. Nikita doar se prefăcea că doarme, pentru că avea planuri mari pentru ziua respectivă. Sunetul telefonului a rupt liniștea din dormitor atât de brusc, încât Olga s-a trezit din somn, iar Nikita s-a abținut cu greu să nu înjure. Trebuia să-și aducă aminte că uitase să pună al doilea telefon pe modul silențios, iar pentru el asta ar putea avea consecințe proaste. Ridicându-se repede, soțul a închis ușa în hol, a scos telefonul din geanta de lucru, a răspuns la apel și a șoptit cu o voce stinsă în receptor, acoperindu-le cu mâna. Te ascult, iepurașul meu. Nu poți dormi, soarele meu? Aruncând o privire furtunoasă spre ușa camerei și asigurându-se că aceasta rămâne nemișcată, înseamnă că soția nu s-a trezit din cauza apelului. Nikita a reflectat puțin asupra locului unde ar trebui să meargă și a ales bucătăria. S-a închis cu grijă înăuntru și a început să discute cu o ființă fermecătoare, fragilă și delicată. Ecaterina. A avut norocul să o întâlnească pe această frumusețe de altă lume relativ recent și bărbatul era ferm convins că va face totul pentru a duce această relație la un nou nivel. Ecaterina nu i-a dat voie să-i facă patul, voia mai mult decât 3 trandafiri ofiliți în celofan sau o cafenea ieftină după muncă. Ei bine, Nikita îi va asigura asta. Și atunci, în acel moment, Olga dormea liniștită. A doua zi, ea avea de făcut atât de multe lucruri importante și laborioase, până când soțul ei va pleca la fabrică. Chiar și sâmbăta muncește, muncitorul, dar nu poate să-și recâștige favoarea șefului. Ei bine, Olga avea propriile sale gânduri în legătură cu asta. Tânăra femeie nu suferea din lipsă de entuziasm și idei creative. Și-și compătimea soțul enorm. Ce se întâmplă? Bărbatul muncește de la răsărit până la apus, iar în loc de o promovare meritată, primește doar reproșuri și scandaluri. După conversația de ieri cu soacra, care se plângea de suma prea mică pe care o primea de la fiu, Olga a decis ferm. Trebuie să facă ceva în legătură cu asta. Și acest ceva, în opinia ei, putea să facă doar ea. Problema era că tânăra femeie lucra în grădina fabricii și, datorită informațiilor despre părinții copiilor pe care îi îngrijea, putea să ajungă la mulți angajați ai întreprinderii. Ieri s-a preocupat special de conținutul caietelor cu date obiective și acum știa la cine ar trebui să se adreseze. Trebuie să-l ajute pe soțul ei să creadă din nou în sine. Altfel, Nikita arăta deja atât de palid din cauza tuturor acestor eșecuri și ofense. Ea, ca prietenă de viață, îi va oferi sprijin. După ce a avut un mic dejun copios cu clătite proaspăt coapte, Olga a luat cu încredere telefonul în mână și a format unul dintre numere. Bună ziua! Vyacheslav Sergivic. A început ea politicos conversația. Îmi cer scuze pentru deranj. Mă numesc Olga și aș dori să discut cu dumneavoastră despre unul dintre angajații dumneavoastră. Desigur, era foarte neobișnuit. Nu prea des, în zilele noastre, soțiile sunt atât de interesate de carierele soților lor încât să-i ajute în acest mod extravagant, cum ar fi apelurile către conducere. Dar tânăra femeie înțelegea că fără ajutor, Nikita nu va reuși. Așa că s-a prezentat,
A explicat cine este soția și voia să ceară un răspuns de la Vyacheslav Sergivic pentru atitudinea sa față de Nikita, când a fost surprinsă de o întrebare neașteptată. Cum te simți, Olga? Nu te teme, spune adevărul. Înțeleg totul. Desigur, este greu să treci prin astfel de pierderi, dar sunt sigur că te vei descurca. Încă o dată, îți spun, totul va fi bine. Olga s-a uitat confuză la telefon. Poate că a format din greșeală un alt număr? Ca în filmele comice, a confundat o cifră și a ajuns la o altă persoană? Vyacheslav Sergivic. A început ea cu prudență, dar omul de la celălalt capăt al firului a întrerupt-o imediat. Dacă nu ai fost mulțumită de suma pe care am alocat-o pentru ajutorul material lui Nikita, atunci spune-o direct. Va fi greu să trecem prin comitetul de profesie o astfel de decizie la sfârșitul anului, dar trebuie să te tratezi, trebuie să elimini consecințele. Doar spune-mi, ce consecințe? A întrebat Olga foarte încet și cu prudență. Consecințele unui avort spontan tardiv, pe care acum îl tratezi la centrul perinatal, a răspuns el cu certitudine. Nu trebuie să te rușinezi, nu este deloc rușinos. Oricine poate păți așa ceva. Toată partea feminină a colectivului nostru îți simte compasiunea. Și Nikita a fost foarte îngrijorat înainte de a lua concediu pentru motive familiale, că nu a reușit să devină tată. Dar suntem cu toții siguri că totul este înainte pentru voi. Îndrăznește! Vei reuși! După câteva minute, Olga a aflat de la șeful prea vorbăreț al soțului ei multe lucruri noi pentru ea. Se pare că Nikita era în concediu pentru motive familiale de 2 săptămâni, deoarece, se presupune, are grijă de ea. Merge la spital să o viziteze. Caută psihologi pentru a o ajuta să se împace cu pierderea copilului. I s-a dat chiar o sumă considerabilă de ajutor material, dar, desigur, nu a ajuns acasă niciun ban. Și, de asemenea, așa cum s-a dovedit, Olga nu s-a mai mirat. Nimeni nu l-a pedepsit pe Nikita și nu i-a limitat primele. De asemenea, nu l-a obligat să lucreze ore suplimentare, iar el nu s-a oferit. Cu cât Olga asculta mai mult, cu atât confuzia ei creștea. De ce? Cum? De ce i-a mințit Nikita? Nu înțelegea că, mai devreme sau mai târziu, va afla totul? Sau colegii lui vor afla, căci cu siguranță au cunoștințe comune. Bărbatul nu se îngrijea deloc de asta. Minciuna lui era plauibilă. A vorbit ce a vrut, iar apoi să crească iarba. Terminând conversația, Olga a stat câteva momente în tăcere, cu mâinile strânse la piept. Nu a fost nevoie să se gândească mult pentru a înțelege. Există un motiv pentru o astfel de minciună și este destul de greu. Dar Nikita nu va spune nimic, nu degeaba a construit toată această poveste. Așa că trebuie să încerce să scoată această informație. Acum, povestea mătușii Lida se încadra într-un sistem coerent. Nikita ar fi putut, se pare, să cumpere acel nefericit costum. Și soacra, evident, nu a primit de la fiu toată suma promisă. Nikita, ca un hamster econom, a economisit acești bani sau i-a cheltuit. Dar pe ce? Olga s-a ridicat. Cu greu, s-a uitat în oglindă și a rămas șocată. Când a reușit să se strice atât de mult? Adevărul este că îngrijorările nu fac bine unei persoane. Iar îngrijorările combinate cu gândurile constante despre de unde să ia bani și pe ce să economisească, Olga a realizat că, probabil, pentru prima dată în mult timp, nu avea planuri pentru zi. Nu-i mai dorea nimic. Privește apartamentul, Olga a realizat că a fi aici este echivalent cu moartea și a plecat la o plimbare. De ce a mers fata în direcția străzii centrale a orașului? Nu ar fi putut spune nici sub tortură. În jurul ei străluceau toate culorile curcubeului cu ghilande de Crăciun, iar în cizmele ei se aduna o apă rece și umedă, care se forma din zăpada topită. De ce a decis Olga să-și tortureze sufletul și să privească fericirea altora? De ce se uita cu jind la fețele celor care, în această dimineață de sâmbătă, au ieșit să se plimbe cu jumătatea lor pe străzile modestului oraș? L-a observat pe Nikita aproape imediat după ce a întors colțul. Vitrinele panoramice nu ascundeau interiorul unei cafenele scumpe, iar soțul ei, desigur, stătea acolo, înalt și frumos, iar Olga a observat că îl însoțește o domnișoară subțire, cu greu mai mare de 20 de ani. Dar Olga a aruncat o privire abia asupra acelei fetițe. Toată atenția ei era complet concentrată asupra lui Nikita. Era îmbrăcat foarte elegant.
Soția lui nu-l mai văzuse niciodată în așa ceva. Cămașă albă, cravată. Se vedea că bărbatul s-a îmbrăcat cu grijă pentru această întâlnire. Și fata era îmbrăcată pe măsură. Cu greu își mai purta aceleași cizme de mai multe sezoane. Olga a realizat că, dacă îl vede pe Nikita, și Nikita o poate vedea pe ea, așa că s-a retras repede. Așadar, așa muncește el ore suplimentare, soțul ei. Se pare că acum fabrica a deschis filiale în toate cafenelele scumpe? Fața lui Nikita era prea vigilentă. Asculta cu atenție ce spunea însoțitoarea sa, ca să nu piardă nimic din vorbele ei. Iar fata râde. Normal. Olga, de asemenea, ar fi râs dacă ar fi avut pe farfurie același lucru ca și acea tânără frumoasă. Dar educatoarele de grădiniță, care își întrețin întreaga familie din salariul lor modest, nu își pot permite să frecventeze astfel de locuri. Între timp, în timp ce Olga observa cuplul, părea că au terminat de mâncat. Nikita a chemat chelnerul, a plătit fără a se uita aproape, a oferit însoțitoarei sale o blană drăguță, iar el, Olga a văzut clar prin vitrinele panoramice, a îmbrăcat un palton scump din cașmir. Da, acasă, Nikita apărea întotdeauna în jacheta uzată de pe piața locală. Aici, se pare, a decis să se răsfețe. Acum, fata era interesată doar de un singur lucru. Unde a ținut el toate aceste haine în tot acest timp? Cei doi au ieșit din cafenea și, râzând fără griș, au plecat undeva pe stradă, fără să se uite înapoi. Olga, ca și cum ar fi fost legată, i-a urmat. Înțelegea că în orice moment Nikita se poate întoarce, o poate vedea și atunci scandalul este inevitabil, dar totuși mergea și mergea. Nu putea să-și desprindă privirea de la soț. Era atât de încrezător în sine și pășea atât de calm alături de fata din blana scumpă, încât din exterior părea că este un om de afaceri, un antreprenor. Cu alte cuvinte, cu siguranță nu era o persoană care muncește la fabrică și trăiește de la salariu la salariu. Metamorfoze uimitoare. Olga s-a trezit după un sfert de oră, când s-a îndepărtat destul de mult de cafenea. Era evident că tinerii se bucurau pur și simplu de plimbare. Și ce face ea? Vrea oare ca Nikita să știe că este la curent cu secretul lui? El s-a ascuns foarte bine și s-a ferit în tot acest timp. Probabil că singura lui greșeală serioasă a fost că mătușa Lida l-a văzut în magazinul de îmbrăcăminte pentru bărbați. Desigur, soția naivă a lăsat să-i fie păcălită mintea, dar acum Olga înțelege că, de fapt, soțul a ales acele haine pentru el. Și nu era deloc necesar să mintă la muncă. Probabil că dorința de a obține ajutor material i-a întunecat judecata. Da, apropo, eticheta portofelului scump probabil că a aparținut lui Nikita. Cât de amar și amuzant este să descoperi astfel de lucruri. Olga, aruncând o ultimă privire asupra cuplului care se îndepărta râzând, a făcut un efort și s-a întors spre casă, pe jos, pentru a-i trece nebunia din cap. Trebuia să ia o decizie despre ce să facă acum. Nu avea cu cine să se sfătuiască, așa că toată responsabilitatea trebuia să o ia asupra ei. Și Olga a găsit în ea curajul și hotărârea de a lua o decizie dificilă, dar atât de importantă. A hotărât să nu dezvăluie nimic despre aventurile lui Nikita. Nimic până în momentul în care va găsi o modalitate de a se răzbuna. Și cel mai important, să îmbunătățească puțin situația ei materială. Pentru că în cizmele care cer mâncare, nu poți merge prea departe. Iar Nikita nu s-a limitat în niciun fel în tot acest timp. Așa că acum era rândul lui să economisească. Olga l-a întâmpinat pe soțul ei, pretinzând că vine de la muncă, cu un zâmbet binevoitor și o cină delicioasă pe masă acoperită cu o față de masă curată. Tânăra femeie a ascultat cu calm complimentele despre abilitățile ei de gospodină, dar a refuzat să-l sărute și să-l îmbrățișeze pe Nikita. Ce ai pățit astăzi? Parcă nu ești tu. S-a mirat soțul. Știi, dragul meu, nu mă simt prea bine. Olga a zâmbit timid și s-a îndreptat spre cameră. Dacă nu te deranjează, Nikita, mă voi întinde și voi odihni. Bine? Este întotdeauna plăcut să ai dreptate în propriile presupuneri. Olga era foarte conștientă că Nikita nu va obiecta ca soția să nu-l mai deranjeze. A stat întinsă și a ascultat cu atenție ce făcea soțul ei. La început, Nikita răsfoia videoclipuri pe telefon, iar apoi, crezând că ea doarme, s-a furișat în hol și făcea zgomot cu ceva. Se pare că scotea ceva din geanta lui de lucru. Olga a zâmbit mulțumită. Probabil că acum știe unde să mai caute ceva interesant. Și când Nikita a început să sfărăie,
Olga s-a ridicat și s-a furișat în bucătărie cu geaca și geanta lui. Așa era. Acolo a descoperit, în primul rând, cheile de la un apartament, probabil închiriat, și niște bani în portofel, plus câteva mărunțișuri. Nu se poate spune că Olga a fost încântată. Dar această dovadă vizibilă a dreptății ei era importantă pentru ea. Soarele meu, am o șansă să-mi recuperez numele bun, i-a spus Nikita a doua zi. Șeful a dat un apel. Cine poate ieși astăzi? Și, desigur, am fost de acord. Pentru tine și pentru mine. Dragul meu, iubitul meu, a zâmbit Olga cu o mare bucurie. Voi fi foarte fericită dacă vei reuși să lucrezi din nou cu plăcere. Mergi, desigur, și nu te îngrijora de nimic. Desigur, ea știa că Nikita nu va merge la vreo fabrică, ci va pleca cu acea frumusețe undeva într-un loc retras. Dar pentru ea, în ziua aceea, avea propriile planuri. Abia ce s-a închis ușa după soț, Olga a încercat să-și recupereze starea de spirit de luptă. Era foarte teamă să nu depășească limitele și a început să se îmbrace. Cu ce era ea mai prejos decât Nikita? Dacă soțul ei, fără nicio jenă, s-a îmbrăcat și s-a îngrijit de el, de ce să nu facă și ea același lucru? Nici mai mult, nici mai puțin. Economiile de familie pe care Olga și Nikita le-au pus deoparte erau într-un loc destul de ciudat din punct de vedere al păstrării banilor. Pur și simplu, soții își aminteau că locuiesc într-o locuință închiriată, iar nu se știe la cine și în ce număr sunt cheile de la acel apartament. Era, de asemenea, dificil să păstreze banii în bancă, nu aveau încredere în astfel de instituții. Așa că, pentru a avea acces la economiile de familie, Olga a trebuit să se urce pe un scaun și să se întindă spre cornișă, unde se legănau perdelele vechi și șterse. După ce a desfăcut un capăt de pe o parte, fata și-a băgat mâna înăuntru. La lumină, a scos câteva hârtii, iar apoi, pentru siguranță, a verificat din nou. Așa era. Ascunzătoarea era practic goală. Dacă Olga ar fi văzut asta ieri, probabil că ar fi căzut în disperare, pentru că suma acumulată acolo era destul de semnificativă pentru ea. Dar acum, după ce l-a văzut pe Nikita în compania altei fete, nu-i mai era frică de nimic. Chiar și de acele câteva hârtii, niște bancnote destul de mari. Era suficient pentru a se pune în ordine. Când Olga a pășit în magazinul de îmbrăcăminte, vânzătoarele bine pregătite abia dacă au aruncat o privire asupra ei și s-au întors. Deși nu venise într-un loc de elită, Olga nu părea să fie o clientă obișnuită în astfel de magazine, dar fata a decis să nu bage de seamă comportamentul lor și a cerut. Ajutați-mă, vă rog, să aleg ceva atrăgător. Înțelegând că vizitatoarea are intenții serioase, vânzătoarele s-au învârtit în jurul ei, s-au agitat, oferindu-i pe rând o variantă sau alta de ținută. Olga a probat mult timp, iar apoi a ales câteva rochii drăguțe, un costum de pantaloni, câteva fuste și câteva bluze. Și nici lenjeria nu s-a lăsat mai prejos. Vei fi minunată, i-a șoptit una dintre vânzătoare la ureche. Cu figura ta, fata, doar model poți fi. Hainele îți vin ca turnate. De fapt, eu sunt educatoare la grădiniță. Olga le-a zâmbit angajaților magazinului, a plătit pentru achizițiile sale în numerar și s-a îndreptat spre buticul vecin, unde se vindea încălțăminte. Acolo, situația era cam aceeași. Evaluând aspectul șifonat al potențialei cliente, consultanții nu se grăbeau să o ajute. Totuși, o cerere formulată clar și concis a ajutat-o pe Olga să se așeze pe o mică băncuță și să încerce pe piciorul ei subțire niște cizme superbe. Din magazinul de încălțăminte a ieșit și ea, încărcată cu cutii. Din banii pe care îi economisiseră pentru apartament, mai rămăsese o sumă, așa că, dând din mână, Olga a decis să se răsfețe. Dacă tot se plimbă, să se plimbe bine. Nikita nu se gândea că cheltuie ultimele resurse când își cumpăra haine noi. Așa a ajuns Olga să aibă o jachetă drăguță, o geacă nouă, o beretă minunată și un set dintr-o căciulă, o eșarfă și mănuși. De mână, între noi fie vorba. La finalul turului ei prin magazine, fata s-a îndreptat spre secția de parfumuri și cosmetice decorative. Visase de mult să intre acolo, dar nici măcar în ajunul anului nou nu își putea permite asta. Acum, însă, visurile despre o locuință comună cu Nikita nu mai rezistau niciunei critici, așa că Olga s-a bucurat, pentru prima dată în viață, de alegerea unui parfum de marcă superb, în loc să se mulțumească cu o imitație ieftină. Iar cosmeticele decorative de marcă bună i-au adăugat încredere în sine. Crescută de bunica ei,
Olga nu își mai permisese niciodată să se răsfețe atât de mult. Tânăra femeie se pregătea să se întoarcă acasă, dar apoi s-a gândit și s-a întors în direcția opusă. Aproape se afla un salon de frumusețe destul de bun, judecând după recenzii. Olga nu fusese niciodată într-un astfel de loc elegant. Se îngrijea de ea în principal acasă și singură, iar părul nu-l tăiase de nu se știe câți ani. Dacă tot se plimbă, să se plimbe bine, a decis din nou tânăra femeie, pășind în salon. Și din nou, privirea antrenată a administratorului s-a îndreptat spre vizitatoare, iar apoi angajata acestui loc de frumusețe s-a întors. Dar Olga nu era o novis. A cerut calm ajutor pentru alegerea procedurilor, a fost de acord cu orice preț, iar în curând în jurul ei s-au învârtit o mulțime de fete seducătoare, unele cu foarfece, altele cu vopsea, altele cu alte lucruri. Olga a reușit să iasă din acel loc destul de greu, dar într-o formă complet transformată. O nouă coafură la modă, cu aranjare. Pentru prima dată în viața ei, un manicură profesională, plus laminarea genelor și sprâncenelor. Cu alte cuvinte, o frumusețe desăvârșită. Olgăi nu-i plăcea să se întoarcă acasă atât de simplu, dar toate cumpărăturile îi încărcau mâinile. Cu atâtea achiziții, nu poți să te plimbi. Așa că a trebuit să facă o alegere în favoarea unei călătorii înapoi în apartamentul închiriat. Desigur, de data aceasta cu taxiul. Nu era cazul să care atâtea cumpărături în mâini. Și trebuia să fie așa, că mașina cu Olga a ajuns la intrare exact în momentul în care Nikita a ieșit de după colț, având intenția de a intra în apartamentul său. Acum arăta familiar pentru ochii tinerei femei. Aceeași geacă șifonată, aceleași blugi nu tocmai noi și aceleași cizme, aceeași privire absentă. Bărbatul a urmărit cu invidie o necunoscută care a ieșit din taxi și acum își aranja cutiile și pungile pe o bancă de lângă casă, pentru a le putea duce mai ușor în apartament. Ce noroc are bărbatul care așteaptă acasă o astfel de frumusețe. Și pe care o așteaptă ea. Nu era Olga lui, plictisitoare și obosită, care la 25 de ani reușea să arate ca o bătrână de la țară. Nu știa să aibă grijă de ea și nu voia. Iar lui îi trebuia cineva ca Ecaterina, ușoară și aerisită, delicată și pasională. Amintindu-și de Ecaterina, Nikita s-a întristat instantaneu. În ciuda întregului său masacru și a banilor cheltuiți pe ea, astăzi fata i-a spus că nu mai vrea să continue. A spus că perioada de curtare s-a prelungit prea mult, iar el nu i-a făcut niciun cadou de până acum. Nikita, desigur, s-a revoltat de această formulare a problemei, pentru că îi oferea fetei din când în când câte ceva, dar, se pare, pentru Ecaterina asta era prea puțin. Nu putea să explice în mod real că toate finanțele lui s-au terminat, iar ea cerea din ce în ce mai mult. Nu mă iubești doar pentru că exist? Cu speranță, a apucat fata de mână și i-a sărutat încheietura subțire. În răspuns, s-a auzit doar un râs cristalin și întrerupt. Ecaterina nu a ascuns că nu acceptă o astfel de formulare a problemei. Dragostea, dragul meu, nu poate hrăni copiii. Din dragoste nu te saturi. Și doar dragostea nu garantează că voi avea mereu un acoperiș deasupra capului. Iar acesta, între noi fie vorba, este un set minim de cerințe. Sunt tânără, frumoasă, știu cât valorez și vreau să trăiesc pe măsură. Asta înseamnă că, Nikita, nu ești pentru mine. Trebuie să înțelegi asta, în cele din urmă. Acum bărbatului îi rămânea să-și găsească o nouă iubită. Și cine ar fi știut cât de greu va fi? Și încă Olga, care îl privește acasă cu ochii unei câini bătut. Niciodată nu ar fi vrut să o vadă. Nikita s-a gândit, privind la fata care deja își strânsese cutiile și pungile și se pregătea să le ia pe toate odată pentru a intra în apartament. Ciudat că o astfel de frumusețe trăiește la ei, iar el nu o văzuse niciodată. Interesant, dacă va încerca să se apropie de această fată, nu va afla Olga? Deși, ce-i pasă lui acum? Pentru a fi răsfățat de această frumusețe, era gata să renunțe la tot. Aruncând o privire rapidă la feroneria apartamentului său, care în acel moment era inexplicabil de întunecată, Nikita a accelerat pașii și a alergat spre fata care deja își ținea pungile în mâini. O astfel de frumusețe nu ar trebui să umble singură în amurg. A spus Nikita cât mai politicos. Permite-mi, te rog, să te ajut. Când frumoasa s-a întors, Nikita a rămas fără cuvinte. Olga, ce-ai făcut cu tine? Cum să înțeleg asta? De ce ai organizat acest carnaval? Nikita, într-adevăr, nu înțelege acum cum a putut să greșească atât de mult.
Desigur, a îmbrăcat niște haine scumpe și a făcut ceva cu părul ei. Dar, oricât de mult ai încerca să îmbraci o vacă, tot vacă rămâne. Soția lui de la țară nu va deveni niciodată un cal de rasă, oricât ai încerca. Bună, dragul meu, a zâmbit Olga cu o zâmbet albicios. Nu am observat niciodată în tine atât de multă galanterie și dorință de a ajuta. În special dorința de a ajuta femeile străine. Nikita a încercat să facă o față bună la o situație proastă. Ei bine, ce să zici, iubirea mea, te-am recunoscut imediat. Da, inima mi-a spus că ești tu. Cum aș fi putut să nu te recunosc? Olga a zâmbit, a ridicat din umeri, a lăsat toate pungile și pachetele în brațele soțului și a pornit cu pași fervenți spre intrare. Nikita nu avea altceva de făcut decât să care după ea cumpărăturile și să se roage ca Olga să creadă versiunea că el a recunoscut-o. Pentru că altfel, proasta va face o scenă, după care despărțirea de dorita Ecaterina va părea o joacă de copii. Ce zi stupidă e astăzi, mormăia Nikita pentru el, asigurându-se că soția lui nu-l ascultă. Ce zi? Ei bine, cum a fost la muncă? Olga părea că a privit cu compasiune la soțul ei, care nu știa unde să pună și să așeze numeroasele cutii, pungi și pachete. Holul lor era prea mic pentru a le adăposti pe toate. O zi de lucru, ca de obicei, a raportat Nikita cu veselie. În curând vei putea ieși la o muncă normală și să câștigi un salariu decent? Olga continua să-l interogheze. Nikita deja simțea capcana din această întrebare, dar nu putea să nu răspundă. Cred că șeful a început să-și schimbe părerea despre mine. Încă puțin, doar un pic, și te voi putea bucura cu un salariu mai mare. Apropo, Nikita a tăcut o clipă, apoi a realizat că cea mai bună apărare este atacul. Nu am înțeles, dar cu ce bani ți-ai permis să te răsfeți așa? Îți place, iubitul meu? Olga s-a întors pe vârfuri, iar Nikita a fost cuprins de aroma picantă a parfumului ei. Interesant, de unde a adunat toate aceste trucuri? Căci era o fată simplă, ca 3 bani. Iar acum, când te uiți la ea, nu o mai recunoști. Și totuși, te rog, răspunde-mi, de unde ai luat banii? Dă-n socoteală. Continua Nikita să insiste. Se pare că avem un buget comun, iar tu ai cheltuieri aici. Nu de 1000. Nu sunt prost, știu să număr. Ei bine, lasă-mă să mă cert. Olga s-a întors spre el și a făcut o grimasă, strângând buzele ca o rață. Nu vrei să ai o fată frumoasă lângă tine. Eu nu am încă 80 de ani ca să nu-mi pese de aspectul meu. Vreau să fiu frumoasă. Olga și-a amintit că pe străzile orașului natal, Nikita nu se plimba cu ea, îmbrăcată simplu și încălțată cu cizme găurite, singura ei pereche de încălțăminte din această iarnă, ci cu o fată aranjată. Așa că să se gândească și să reflecteze asupra a ceea ce a cheltuit soția lui pentru transformarea ei. Și totuși, cer socoteală. Bărbatul și-a încruntat sprâncenele și s-a apropiat de soție cu intenții neclare. Ce se întâmplă? Amândoi contribuim la bugetul familiei, dar eu, nu am dreptul să decid? Cum să-l cheltuiesc? Dragul meu, dacă nu ai observat, Olga s-a retras prudent cu câțiva pași înapoi, în principal trăim din salariul meu. Pentru că tu câștigi foarte puțini bani și, între noi fie vorba, îi ajuți pe mama ta din veniturile noastre comune. Așa că am decis că e suficient să umblu ca o țărancă. Nu, această nouă Olga nu-i plăcea deloc lui Nikita. Dacă ar fi început să facă scandal, să strige sau să facă altceva din ceea ce este obișnuit pentru femei, Nikita ar fi înțeles. Dar ea argumenta calm și rațional dreptul ei de a dispune de propriile venituri, salariul ei. Acest lucru Nikita nu putea să-l accepte. Deci, ai decis să mă acuzi că am trimis puțini bani mamei mele? Bărbatul căuta motive de ceartă. Olga înțelegea perfect asta, așa că a decis să joace deocamdată rolul unei naive. Ei bine, dragul meu, de ce faci astfel de concluzii înfricoșătoare? A deschis Olga ochii mari, pentru a semăna cu toate acele păpuși din plastic, care, se pare, îi plăceau lui Nikita. Pur și simplu am decis că meriți o soție frumoasă. Și lui Nikita i-a fost greu să înghită acest răspuns bine gândit. Într-adevăr, cum să te opui? Dacă el va insista că bugetul familiei trebuie planificat împreună, Olga va cere să contribuie cu partea lui? Iar Nikita, desigur, intenționa să-și cheltuie banii pe nevoile lui și cu siguranță nu să-și hrănească soția, chiar dacă era atât de frumoasă.
Olga pregătea ceva, intenționând să facă rapid cina, iar Nikita înțelegea că acum nu-i va mai intra nimic în gât. Căci nu degeaba Olga a inițiat o transformare atât de decisivă. Intuiția îi spunea bărbatului că totul abia începe și că, cu siguranță, nu-i va plăcea ce se va întâmpla în familia lui. Și acum, pe deasupra, și Ecaterina a dat din coadă. Soarele meu, voiam să te rog. Cu gura plină, Nikita s-a întors spre soție și a realizat brusc că acum îi era frică de Olga. Putem să-i dăm mamei mele puțin bani în plus? Pur și simplu, știi, poate nu-i ajung. M-am gândit, fiindcă sunt singurul fiu. Probabil că trebuie să ajut mai mult. Și din nou, Olga l-a surprins cu perspicacitatea ei, mai devreme și complet neobișnuită. Neplăcut, pătrunzător de perspicace, dacă să fim complet sinceri. Ce? Vrei să mai iei puțin bani pentru tine? Îți invidiez, Nikita, nu? Că m-am îmbrăcat frumos și am decis să am grijă de mine. Așa că iau exemplu de la tine, dragul meu. Nikita a înghețat și a uitat chiar că trebuie să mestece. Interesant, ce a vrut să spună Olga prin această frază? Desigur, soția nu putea ști că Nikita duce o viață dublă, închiriind un apartament și schimbându-se acolo, transformându-se dintr-un muncitor obosit într-un tânăr antreprenor de succes. Dar totuși, cuvintele ei erau prea aproape de adevăr. Ce, dragă, ți-ai imaginat? Era jenant să te uiți la Nikita. În încercările de a se justifica, părea foarte nenatural. Olga, între timp, se bucura de conversația cu soțul ei, căci acum știa adevărata fața acestui om. Nu se grăbea nicăieri. Nu dorea să-i ușureze soarta. La început, se va bucura de priveliștea lui Nikita și abia apoi îi va spune ce știe despre tot. Și cum să te mai înțeleg? A întrebat ea, cu o inocență interesată. De ce nu ai vrut să-i dai mamei mai mult? Iar acum, când eu, pentru prima dată în anii căsniciei, îți cer să-mi cheltuiesc niște bani pentru mine, tu te-ai schimbat atât de repede. Nikita nu avea ce să răspundă la această întrebare directă și simplă. Olga se schimbase brusc. De fapt, el se temea să-i ridice privirea acestei femei elegante și încrezătoare în sine, care stătea acum lângă el și era atât de diferită de fata pe care o înșela până în ziua de azi. Iar Olga se bucura de schimbările vizibile în starea de spirit a soțului. Observa toate acele priviri scurte pe care Nikita îi le arunca, iar acesta îi oferea o satisfacție aparte. O consolare slabă, desigur. Începuse să înțeleagă că va trebui să plece, dar, pentru ultima dată, dorea să se bucure. Când, desfăcând numeroasele sale achiziții, s-a schimbat și a defilat prin cameră într-un nou set de lenjerie dantelată, Nikita nu a putut să se stăpânească. O privea pe soția sa și era gata să se lovească cu pumnul în frunte, întrebându-se cine trebuia să fie pentru a nu observa o astfel de frumusețe în Olga. Ea îl întrecea cu mult pe Ecaterina. Se putea spune cu încredere că Ecaterina nu se putea compara cu ea. Și toată ea îi aparținea lui. Doar lui. Nikita era sigur că seara va avea o continuare impresionantă și se pregătea pentru asta, dar a trebuit să se dezamăgească. Unde te duci? A întrebat el. Sau vrei să spui că trebuie să mă îmbrac și să ieșim împreună? Olga s-a întors spre soțul ei și a ridicat sprâncenele, ca și cum nu înțelegea de ce a fost pusă o astfel de întrebare. Nu, eu mă întâlnesc cu o prietenă. Am decis să ieșim și să mergem la film. Poate că ne vom opri și la o cafenea, așa că du-te la culcare. Nu mă aștepta. Ce prietenă? Ah, da, tu nu o cunoști. Ce vrei să spui cu asta? Nikita s-a ridicat de pe canapea. Ești o femeie căsătorită și te comporti ca... aproape ca tine, dragul meu, a zâmbit Olga. Tu ești mereu plecat la muncă. Și m-am obișnuit să trăiesc fără tine. Așa că astăzi am un program obligatoriu de film și cafenea. Și te pregătești să mergi la film în așa fel. Nikita căuta din priviri corpul soției sale. Poate că ar trebui să-ți spun o veste, dar eu merg la film pentru a viziona filme. A continuat Olga cu o aluzie subtilă. Așa că sutienul și chiloții mei nu vor fi vizibili nimănui. Și Nikita a înțeles că nu avea nimic de spus înapoi. De fapt, el apărea acasă doar pentru a dormi, iar dimineața pleca din nou, pretinzând că merge la muncă, dar de fapt se ducea la apartamentul său secundar pentru a se întâlni cu Ecaterina. Asta însemna că a ratat-o pe soția sa. Asta însemna că i-a permis să se considere independentă. Și cel mai important, de unde a avut banii pentru toate acestea? Olga a plecat,
trântind ușa și lăsându-le singur în apartamentul semi-întunecat. Încă ieri, Nikita nu ar fi crezut că așa ceva este posibil, căci el era cel care conducea familia și dispunea de tot. Dar acum, soția lui, care se temea să-i spună un cuvânt în față, decide singură unde și cu cine să iasă. Nikita a decis că trebuie să aștepte întoarcerea soției și să discute serios cu ea. Ce și-a permis? Bine, odată va accepta și va ierta, dar mai mult, Olga să nu se gândească la așa ceva. Vor vorbi, se vor înțelege și, desigur, se vor împăca, dar Nikita trebuie să rămână capul familiei, bărbatul din casă. Desigur, va afla de unde are soția sa acești bani și se va asigura că Olga îi va da tot ce îi cade în mână. Nikita consideră pe bună dreptate că dacă o femeie nu are bani proprii, atunci va depinde complet de cel care îi are. Și asta îl mulțumea pe deplin. Cu toate acestea, conversația nu a avut loc, deoarece soția nu a venit acasă. Nici seara, nici noaptea, nici măcar dimineața. Nikita a început să se îngrijoreze în jurul miezului nopții și a început să sune telefonul soției sale. Dar doar un glas mecanic îi spunea că abonatul se află în afara zonei de acoperire. Olga nu și-ar fi permis niciodată așa ceva. Nikita, de groază, era gata să-și smulgă părul. Nu știa ce să facă și încotro să se îndrept. În fața ochilor să-i apăreau imagini complet indecente despre cum Olga ar putea petrece timpul în acel moment. Desigur, nu s-a dus la niciun cinematograf. Cel mai probabil, a fugit la o întâlnire. Nikita nu îndrăznea să se gândească că, de fapt, soția lui i-a spus adevărul. Se părea că o măsura pe Olga după sine. Și acum, îmbrăcată în o lenjerie atât de incredibil de senzuală, se topește în brațele cuiva, iar el se zbate prin apartament, neștiind unde să se așeze și cum să se întindă. Doar să o vadă cât mai repede. Între timp, Olga dormea la mătușa Lida, explicându-i pe scurt motivul apariției sale la ușa femeii în vârstă. Mătușa Lida a ascultat-o, a compătimit-o, a servit-o cu ceaiul ei special și a dat câteva sfaturi înțelepte. Nu că Olga ar fi avut mare nevoie de ele, dar a fost fericită să audă cuvinte de încurajare. Dimineața este mai înțeleaptă decât seara, draga mea, a spus mătușa Lida. Ai luat o decizie corectă, iar acum este important să nu te răzgândești, să nu te abati de la jumătatea drumului și să nu-i permiți să câștige. Olga a fost complet de acord cu consilierea ei voluntară și de aceea nu a pornit telefonul nici măcar a doua zi. Și, desigur, nu a apărut acasă. Tânăra femeie înțelegea că Nikita înnebunește acolo, dar ce-i păsa ei? Rândul ei de a se zbate prin apartament și de a suferi trecuse deja. A reapărut la locuința închiriată abia luni dimineața, după ce s-a înțeles la muncă că va ieși doar la a doua schimbare din motive familiale. Profitând de faptul că Nikita a fost nevoit să meargă la fabrică, nu putea să stea acasă tot timpul. Olga a strâns în liniște toate lucrurile ei în câteva ore și, trântind ușa pentru ultima dată, a plecat de acolo. Adevărul este că nu a putut să se abțină de la plăcerea de a discuta cu soțul ei și de aceea și-a lăsat telefonul deschis. Ce? Îmi propui să fac eu totul? A strigat Nikita la telefon câteva ore mai târziu, când s-a întors de la muncă și a realizat că soția l-a părăsit. Ce mușcă te-a înțepat? Olga! Întoarce-te imediat! Te-ai făcut nebună și gata! Nici nu te gândi că poți să mă părăsești. Deja am părăsit, a răspuns Olga melancolic, mestecând o plăcintă proaspăt coaptă de mătușa Lida. De ce ai plecat? De ce ai plecat? Judecând după voce, Nikita era evident în panică. Olga, nu ți-a fost rău cu mine. Nu pot să înțeleg ce a fost în neregulă. Poate că te vei întoarce și vom discuta liniștiți și vom ajunge la un consens? Sau poate că să vorbim despre cum ai mințit la muncă despre avort pentru a obține ajutor financiar. Tânăra femeie nu a mai vrut să se învârtă în jurul subiectului. Sau, poate, Nikita, vrei să discutăm despre achizițiile scumpe pe care le-ai făcut exclusiv pentru tine, în timp ce eu umblam în cizme rupte? Asta nu vrei să discutăm? Sau poate că să vorbim despre cum ai plecat pretinzând că mergi la muncă, dar de fapt îți trăiai viața fericită? Vezi, Nikita, câte subiecte avem despre care putem vorbi? Te-au mințit, ți-au spus minciuni, a început bărbatul la telefon. Te-au calomniat. Totul este o minciună. Atunci spune-mi, te rog, unde sunt banii pe care i-am economisit pentru apartament? L-a lovit Olga cu un argument devastator. Sau, după părerea ta,
Cei care m-au mințit despre tine au luat acești bani și i-au cheltuit pe plăcerile lor? Pe cealaltă parte a firului s-a șternut o pauză incomodă. Ce, Nikita, ți-ai pierdut limba? A întrebat Olga. Așadar, când aveai bani în plus, îi cheltuiai cu plăcere, iar acum ai decis că trebuie să fim împreună? Poate că eu nu mai vreau să fiu împreună. Știi, mi-a plăcut așa. Am vrut și mi-am cumpărat ceva. O senzație minunată. Oricum nu-ți va ajunge pentru o viață frumoasă, indiferent ce ți-ai băgat în capul tău prost, a răspuns Nikita cu un ton răgușit. Pur și simplu mănânci economiile noastre. În loc să economisești pentru apartament, ți-ai făcut o față. Uf, Nikita, te exprimi deja grosolan, a spus Olga, deși soțul ei nu putea să o vadă acum. Interesant. Cum te-ai comportat cu toate amantele tale? Sau ai avut destulă minte să fii mai politicos? În orice caz, nu te îngrijora, știu să număr și știu care este salariul meu. Numai că acum voi cheltui exclusiv pe mine și nevoile mele. Te asigur că nu va mai trebui să umblu în cizme rupte. Bineînțeles, din ce moment avem, educatoarele de grădiniță, banii cresc ca ciupercile. Nikita a considerat că este posibil să continue să se bată joc de ea. Vei veni la mine în genunchi în câteva luni sau chiar nu, deja săptămâna viitoare, pentru că acele câteva monede pe care le câștigi nu sunt suficiente pentru nimic. Și cine ți-a spus că pot conta doar pe banii mei? Olga a zâmbit misterios. Nu toți bărbații sunt atât de zgârciți ca tine. Te asigur, Nikita, că, cu un pic de voință, poți găsi un partener de viață normal. Olga nu a mai vrut să discute cu el. Și despre ce? Oricum nu aveau nimic de împărțit. Partea ei din banii pe care i-au economisit pentru apartament, Olga a cheltuit-o pe sine, iar Nikita a dispus de partea lui cu mult înainte. Și cum îmi propui să plătesc chiria și utilitățile? Tânărul a urlat, simțind că soția sa va închide apelul. Eu deja mi-am luat toți banii pe salariu pentru o lună în avans. M-am înțeles cu contabilitatea să mă aloce. Șeful meu a fost de acord personal. Acum mă vor da afară pentru minciună. Și nu am cu ce să trăiesc. Ei bine, știi, asta nu mai este problema mea. Olga a întrerupt apelul și-a îndreptat umerii și s-a simțit complet fericită. La mătușa Lida putea rămâne cât dorea. Femeia în vârstă era doar bucuroasă de compania nepoatei prietenei sale decedate, deoarece nu avea alți rude. Dar Olga nu plănuia să abuzeze de răbdarea bătrânei. Se obișnuise să trăiască în regim de austeritate strictă și, desigur, din ianuarie va trece la acesta. Numai că, de acum înainte, va economisi pentru propria ei locuință, iar nimeni nu va putea să pună mâna pe acești bani. Dacă te bazezi doar pe tine, atunci nu va trebui să te dezamăgești, nu-i așa? Iar bărbatul? Olga aproape că nu a înfrumusețat situația când a vorbit cu Nikita. Era sigură că, mai devreme sau mai târziu, va găsi o persoană alături de care nu îi va fi frică. Numai că nu se va lăsa prinsă de primul care îi va ieși în cale.